Salutare toată lumea, numele meu este Petre Infinitul și astăzi să jucăm un fel de PvP, ne jucăm cu... Cine ești, mă? N-are nume. Ștefan, Cătă și Alex. Jucăm, ne facem fiecare câte o casă. Care mi-a zis mă casa? Eu. Ne facem fiecare câte o casă și o să dau mapa pe survival să ne bătesc, vedem care câștigă. Bă, deci eu vă pun, băi, TNT-ul. Vă zic de acum, eu nu câștig. Haideți, mă, jucăm. Așteaptă-mă, că eu nu mi-am făcut casă. Uite, mi-a supat cârnăciori. Mi-a supat casă. Stai așa că nu. Da, lumea, asta este casa mea. În spatele la lemnul am iron și diamond să-mi fac armură și toate cele. Și am un crafting table, băieții își fac ce vor ei. Uite. Eu fac o casă din TNT. Herobrine, ce faci aici? Ștefan, ce faci aici? Uite ce skin am. Păi pe unde mai ești să ne bați? Zi-mă, de pe unde mai ești? Uite ce skin am. Ia uite. Și unde e? Uite. Uite cu atenție. GTA, ce faci? Am skin. De ce pui alea? Nu am nimic. Auziți și eu nu mai am baterie, trebuie să-mi bag. Ai încărcător? Am căzut. Și hai, mă, pregătiți? Nu. Ce faci? Eu nu mi-am pus nimic. Bă! Fuck! Nu, Alexei! De ce faci, bă? Cine-ai simțit? Da. Eu Alexei! nu mai joc, gata. Eu nu mai joc. Nu mai Bă, joc. ce mi-ați făcut, mă, la casă? Nu mai joc. Bă, asta e casa mea. Asta e a mea, băiatul. Stai cu minte. Bate nu mai joc. Nu mai joc. Crezi tu o mapă? Nu, mă, creăm o mapă de survival și ne jucăm toți? 2 în 2. Da. 2 cu 2. Bine. De ce nu Eu joci ca distrus lumea? casa. Am după.